Iluminarea potrivită poate face diferența într-o casă modernă, dar alegerea corpurilor și sistemelor de iluminat poate fi un lucru mai ușor de spus decât de făcut. Există 4 modalități principale de iluminat, fiecare corespunzând unei necesități distincte, scopul fiind acela de a le distribui în încăpere cu intensitatea potrivită pentru activitățile pe care le desfășori în spațiile respective. Avem multe corpuri de iluminat arhitectural când vorbim de o casă modernă sau o casă ce are o gândire mai avansată din punct de vedere iluminat. Și vorbim despre corpuri de tavan, corpuri de perete, corpuri de pardoseală, corpuri de ambianță și corpuri suspendate. În cazul iluminatului general, care are rolul de a răspândi lumina în toată încăperea, adesea se utilizează o sursă unică de iluminat montată pe tavan. Dacă vorbim de corpuri de tavan, în marea majoritate a cazurilor lumea folosește corpuri aplicate pentru că nu mai vrea să facă reparații. Au venit, cablul este în spate și a pus un corp, iluminează în jos și cu asta basta. Fie el cu o lumină difuză sau o lumină cu unghi îngust pentru a crea accente de lumină. În același timp, pentru cei care planifică în avans construcțiile și doresc să aibă un iluminat fain, dar în același timp corpurile să fie invizibile, există iluminatul încastrat. Da? Și aici, de exemplu, avem aceste tipuri de spoturi și multe altele, unde se încastrează rama, ulterior, când este gata tavanul și tot, se vine cu spotul și se pune în tavan, astfel obținând un tavan cu un spot invizibil care luminează frumos. Pentru eficacitate sporită se recomandă, totuși, utilizarea mai multor surse într-o încăpere vastă, cum sunt corpurile de iluminat pentru perete. În varianta în care vorbim de corpuri de iluminat de perete, în marea majoritate a cazurilor, acestea se pun pentru a crea o ambianță, pentru a nu lumina direct în ochi, pentru a da acel visual comfort. Și sunt foarte multe abordări. Sunt abordări în care tavanele sunt libere complet și corpurile de iluminat sunt exclusiv pe perete sau sunt ascunse. La mine în mână, de exemplu, aveți un corp de perete care se pune pe perete și luminează în sus pentru a da niște umbre de lumină. Dacă vorbim despre iluminatul funcțional, acesta este conceput pentru a spori confortul sau siguranța atunci când desfășoară anumite activități și însumează tipuri de iluminat tehnice adaptate băilor, bucătăriilor și spațiilor de trecere, ca holurile și scările. O altă categorie sunt corpurile de pardoseală, corpurile care se pot pune lângă o canapea, într-o zonă de citit, corpuri care sunt independente, de multe ori foarte ușor de instalat oriunde în casă, doar să ai o sursă de energie, electrică. Mai avem step lights, sunt lumini care se pun pentru a lumina un anumit culoar de trecere, un anumit coridor, scările prin lateral. Aceste lumini sunt mici, ușor neinvazive și îți creează iarăși un mood și un efect foarte, foarte confortabil din punct de vedere vizual. Pentru a avea un spațiu clar delimitat și zone de intimitate într-o ambianță discretă, se utilizează iluminatul local. Este foarte ușor de realizat datorită gamei variate de corpuri de iluminat. Lămpile suspendate pot deveni și ele un element creativ dacă nu reprezintă singura sursă de iluminat din încăpere. Un loc perfect pentru ele este deasupra mesei de sufragerie. Se creează astfel un element cu impact vizual în interiorul unui spațiu mai amplu și în același timp pot fi utilizate și ca elemente de decor. În iluminatul arhitectural apar foarte des în proiecte și corpuri de iluminat decorative. Aceste corpuri sunt foarte variate. Deseori se folosesc tot felul de spoturi doar cu diverse culori de tip alamă, bronz și tot ce ar merge într-un anumit tip de proiect. Poate fi și o bandă LED neon, care este iarăși o bandă LED destul de groasă, flexibilă, creată într-o anumită formă. Sunt foarte multe variații de corpuri de iluminat decorativ, dar în casele oamenilor se pun cel mai des în dining-uri sau într-o zonă de tip birou, mese de lucru. Des întâlnite în arhitectura contemporană sunt sistemele de iluminat care pot fi încastrate sau nu, cu bandă LED sau cu șină și spoturi. Sunt disponibile într-o variantă uriașă de modele și pot emite lumină răspândită sau focusată, dar despre acest subiect vom discuta în edițiile viitoare Casa Magazin.